De aproape 20 de ani, Facultatea de Arhitectură a Universității Spiru Haret a dat societății românești specialiști bine pregătiți, care schimbă în bine fața multor orașe din țară, dar și din străinătate. Rezultatele de excepție sunt confirmate și de proiectul Grădina de Vară Favorit, sprijinit de Primăria Sectorului 6, cu care de altfel arhitecții haretiști și-au câștigat participația la cea de-a 13-a ediție a anualei de arhitectură. Evenimentul cu tema Construind Comunitatea își propune, pe lângă expoziția de proiecte, să organizeze și o serie de cursuri profesionale. Scopul pe care îl avem este definit clar, de data asta sunt cetățenii orașului, cei care cu cât vor fi mai prezenți și își vor exprima punctul de vedere, cu atât proiectul anual va fi mai reușită. Este o chestiune legată de o democrație participativă pe care încercăm să o sprijinim. Proiectul haretist Grădina de Vară Favorit înseamnă concret că un grup de tineri inimoși și talentați vor munci 3 zile între 10 și 12 iulie pentru a prezenta un plan de dezvoltare integrată a spațiilor publice din drumul Taberei, pornind de la Ho Chi Minh la Piața Moghioroș, având în prim plan cinematograful favorit. Inițiativa se derulează în parteneriat cu Centrul de Resurse pentru Participare Publică, Inițiativa Favorit și Odaia Creativă. Prin activitățile pe care le avem împreună cu studenții și cele trei grupuri enumerate mai sus, să o transformăm într-o grădină de vară, cu cinematograf, cu bibliotecă în aer liber, cu cărți la schimb, cu poveștile studenților și cu poveștile celor din cartier, un fel de mărturie a acestui spațiu public și a ceea ce ar putea el să devină. Cei de la Centrul Cultural European al Primăriei Sector 6 sunt foarte interesați de acest proiect, mai ales că noi vom face și mobilier urban împreună cu locuitorii din zonă și o mică amenajare. Vom avea un pavilion, vom avea cinematograf de seară. Facultatea de Arhitectură a Universității Spiru Haret se alătură și ea inițiativei Ordinului Arhitecților din România, organizație care militează în prezent pentru includerea spațiilor verzi în strategia de dezvoltare a orașului. Capitala noastră este a doua din Uniunea Europeană ca densitatea populației. Potrivit celor mai recente statistici, peste 80% din cetățenii Bucureștiului s-au plâns de nivelul mare al poluării.